trecut în compania prietenilor. Șobii de la Codul Penal a profitat din plin de primele ore de libertate. Hip-hopperul a fost întâmpinat la poarta penitenciarului Găiești chiar de tovarășii săi cu care s-a și bucurat de eliberare. Drumul însă către casă nu a fost lipsit de peripeții. Zic stop, fii atent, dau direct din suflet. Pentru familia mea direct la subiect. Pentru băieții care nu se dau la o parte. Frate, până la moarte, frate, pentru frate. Mădălin Drăgan, alias Șobi, a ieșit pe poarta penitenciarului și s-a dus glonț acasă. Câțiva prieteni au venit cu mașina să îl escorteze până la Ploiești, doar că băieții au cam rătăcit drumul. În loc să meargă pe traseul cel mai scurt, amicii hip-hopperului au ales o rută ocolitoare, șoferul încurcând de mai multe ori drumurile. Paparații Spy News au surprins primele ore de libertate ale fostului deținut. Prima oprire a fost la o benzinărie, de unde cântărețul a coborât pentru a cumpăra câte ceva de la magazin. Șobi a ieșit cu o doză de energizant în mână, dar în loc să o bea, a vărsat conținutul într-o canalizare. După câteva minute, gașca și-a continuat drumul spre Ploiești. Înainte de marele chef din scara blocului, artistul s-a întâlnit și cu o brunetă misterioasă. După o conversație scurtă, cei doi și-au luat rămas bun, după care a început distracția. Cântărețul și-a petrecut 3 ani după gratii. Cât timp Șobi și-a ispășit pedeapsa în închisoare, hip-hopperul a mărturisit că cel mai mult i-a lipsit familia.